Bună, dragilor! Azi o să gătim o salată chinezească care mănâncă chineză de obicei dimineața, doar cu legume. Noi avem niște urechi de copac sau, da, așa să zic la noi, urechi de copac la astea. Avem ardei capia, ceapă roșie și ouă. Ouă care am bătut, cred că 5 ouă sau 6 am bătut aici, ouăle, și o să gătim o salată chinezească, ceea ce se servește la chinez dimineața doar cu orez. Acum o să facem o omletă din ou ăsta, facem o omletă cu el. O să-l pun în 2 ture, că e puțin cam mult, și o să fac în 2 ture ou. Așa. Dăm focul mai pe mic, să nu ardem. Acum, după ce am făcut omleta asta, o tăiem așa mică, bucăți mici ouă ăsta, ca și cum ar fi, la fel cum îți tăiache legumele micuțe. O lingură de lemn, să fie tot bucăți, să nu fie mare. Gata, e bun. Acum, după ce am făcut ouă, băgăm ceapa. Călim ceapa puțin, apoi băgăm și ardeiul capia. Acum am pus urechile de copac. După ce s-o călit puțin și ardeiul capia și ceapa. Ceapa am băgat-o prima dată. Așa. Și imediat băgăm sos de soia. Că dacă nu băgăm urechile de copac, îmi prinde la foc așa pușca astea de Doamne feri. Am pus puțin vin de orez și acum o să punem sos de soia. Acum băgăm sosul de soia light. Sos de soia light și sos de stridi pe urmă. Oyster sau ce? Sosul ăsta e mai dulceag, e tot de stridi, dar e mai dulce, e mai bun. Să băgăm esența de pui. Esența de pui, piper alb măcinat. Așa folosesc, tot de la chinez luat. Și sos de soia învechit. Și amestecăm. După care băgăm și oul. După ce am adăugat și oul, haideți să băgăm sare și puțin zahăr. Zahărul băgăm pentru prospețime. Sare și zahăr mai trebuie să adăugăm puțin și gata. Acum o să adăugăm niște ardei iute verde, că avem combinația ardeiul capia e roșu, ăsta e verde. Să facem și combinația de contrastul de culori. Să fie și puțin iute, că dacă nu iute, să supără chinezii pe noi că i-am stricat rețeta. Și aici mai adăugăm puțin Wijin. Mulți nu știu să vă spun despre asta. Știu că se folosește la salate, dar nu știu unde îl puteți găsi sau ceva, chiar nu știu. Eu îl iau de la chinez, de la magazin, în alte magazine nu cred, sau sub altă denumire, nu cred că e. Acum e pe final, vedeți cum arată? Și-a luat și ouă, a intrat sosul ăsta, a intrat și în ou. Mâncarea este gata cu legume. Asta foarte rapid o gătați. Mai mult vă durează până le tăiați toate legumele. Că ea de gătat se gata repede la foc. Și avem așa, ceapă, ou, urechi de copac și ardei capia. Și am mai pus puțin ardei verde iute. Să fie puțin iute. Așa arată o salată de legume care dimineața se servește la chinez doar cu orez. Vă doresc să aveți poftă bună, încercați că chiar o să fie foarte bună și rapid făcut și foarte sănătoasă, numai cu legume, și chiar merită făcută. Poftă bună!